Bun. Vrei să faci un cadou unei persoane pasionate de foto-video și nu știi ce să iei. Iată 5 cadouri numai bune de făcut. 1. O carte. Eu personal recomand biografie că e mai interesant. Află și tu dacă persoana respectivă admiră vreun artist anume și găsești o carte despre el. Cărțile tehnice sunt ceva mai plictisitoare și sunt destul de convins că nu o să citească niciodată. Mai bine îl trimiți la videourile mele. 2. Hard extern. Crede-mă, indiferent că e pentru foto sau video, chestiile astea ocupă mult spațiu. Deci un hard de la 1 tera în sus își face treaba. Eu, de exemplu, folosesc harduri de la Seagate de 2 și 4 tera. 3. Un rucsac. Ăsta e fain pentru călătorii, ții echipament organizat, curat și nu va mai trebui să cauți un obiectiv, de exemplu, printre hainele de plajă. 4. Un trepied sau un stabilizator de telefon. Personal, aș merge către un stabilizator de telefon pentru că e cel mai versatil și îl poți folosi și ca trepied. Filmările sunt mult mai faine și poate face inclusiv timelapse-uri în mișcare. 5. Lumină. Dacă ai un buget redus, cea mai utilă este o blendă. Poți merge cu ceva mai mic, cum ar fi asta de 60 de cm, tip 5 în 1, care îți oferă difuzie, oglindă, bounce, negativ, bla bla bla. Sunt bune de folosit în lumină naturală, adică la soare. Fiind așa mici, pot fi cărate ușor și vin și cu husă proprie. Sau, dacă îți permite bugetul, o lumină RGB este cadoul perfect. Modelul ăsta se numește Nandlite și îl găsești în descriere. Are baterie, culori calibrate fine, lumină puternică. Poate fi folosit inclusiv pentru efecte, în fotografie și vloguri. Eu am fost eu, astea au fost 5 cadouri pentru pasionații foto-video. Dacă ți-a plăcut video, găsești și altele la mine pe canal. Dacă tot ești acolo, poți să mă ajuți cu un subscribe ca să mai fac și alte videouri. Asta este.